Într-un colț îndepărtat al universului, unde stelele strălucesc cu o lumină magică și praf de stele dansează în aer, se afla o planetă fermecată numită Elara. Aceasta nu era doar o planetă obișnuită, ci un loc unde poveștile de seară prindeau viață și se transformau în vise minunate. Elara, personajul nostru, trăia pe această planetă misterioasă. Era o tânără cu păr lung și strălucitor ca lumina lunii. Ochii ei străluceau ca cele mai strălucitoare stele. Ea avea darul de a crea povești de relaxare și de a aduce somn adânc și vise frumoase celor care o ascultau. În fiecare seară, Elara se urca pe o colină înaltă de unde putea vedea întreaga planetă și cerul înstelat. Își pregătea inima și sufletul pentru a începe o nouă poveste. Odată ce începea să vorbească, cuvintele ei cădeau ca o ploaie blândă de praf de stele, umplând aerul cu magie. Într-o noapte de vară, începea Elara pe când luna strălucea mai puternic ca niciodată și stelele păreau să danseze pe cer, am întâlnit o planetă îndepărtată, plină de viață și culoare. Acolo, oxigenul curat umplea plămânii, iar fiecare suflare era plină de pace și liniște. Pe acea planetă, fiecare ființă se odihnea sub cerul înstelat, având vise pline de frumusețe și bucurie. Elara continua să povestească despre cum pe acea planetă toate creaturile trăiau în armonie, iar noaptea, când toată lumea dormea, visele lor se înălțau către cer, devenind stele strălucitoare. Aceste stele erau sufletele viselor lor, strălucind veșnic pe cerul universului. Pe măsură ce Elara își povestea, luminii aurii și argintii dansau în jurul ei, iar cei care ascultau simțeau cum oboseala zilei dispărea treptat. Gândurile lor deveneau ușoare ca un praf plin de stele, iar somnul adânc îi cuprindea pe toți. Acum închideți ochii, spunea Elara, și lăsați visele să vă poarte către acea planetă îndepărtată. Sufletul vostru va călători printre stele și va descoperi minuni nebănuite. Vieți simți liniștea și pacea, iar somnul nostru va fi plin de odihnă. Cuvintele ei pluteau în aer ca o melodie dulce și în scurt timp toți cei care ascultau povestea adormeau adânc, visând la lumii magice și aventuri minunate. Elara privea cum fiecare suflare devine mai liniștită, știind că și în acea seară a reușit să aducă pace și odihnă celor dragi. Sub cerul plin de stele străluceau și lumina blândă a lunii, iar Elara se retrăgea în casa ei, adormind și ea cu un zâmbet de mulțumire pe buze. Așa se încheie fiecare noapte pe Elara cu o poveste de seară care aducea vise și odihnă profundă tuturor celor care aveau nevoie de ele. Și astfel, sub stelele strălucitoare ale universului, povestea continua noapte de noapte, aducând pace și liniște în sufletelor. Pe măsură ce nopțile treceau, Elara devenea din ce în ce mai cunoscută pentru poveștile ei magice. Vestea despre darul ei se răspândea pe întreaga planetă și dincolo de ea. Chiar și în alte planete și sisteme solare aflau despre povestioarea fermecată, iar ființe din toate colțurile universului veneau să o asculte. Într-o seară, Elara a primit o vizită neașteptată. Un mic grup de exploratori intergalactici a aterizat pe planeta ei. Aceștia erau curioși și entuziasmați să o întâlnească pe Elara și să asculte o poveste de seară. Exploratorii proveneau de pe diferite planete, fiecare cu povești și culturi unice. Unii veneau de pe planete acoperite cu păduri de cristale, alții de pe lumi acvatice unde se aflau orașe subacvatice strălucitoare.
Elara i-a întâmpinat cu o căldură și, ca în fiecare seară, i-a condus pe colina unde cerul părea mai aproape. Acolo, sub cerul plin de stele strălucitoare, a început o nouă poveste, una care să unească toate sufletele din univers. Astăzi vă voi spune o poveste despre prietenie și unitate, a început Elara. Într-un colț ascuns al galaxiei exista o planetă numită Harmonia, unde toate formele de viață trăiau în armonie perfectă. Fiecare ființă de pe Harmonia avea un dar unic, dar cel mai prețios dar era capacitatea lor de a împărtăși visele. În fiecare noapte locuitorii se adunau sub cerul înstelat și își împărtășeau visele care se transformau în constelații noi pe cer. Exploratorii ascultau fascinați, iar pe măsură ce povestea continua, începea să simtă magia cuvintelor Elarei. Pe Harmonia, ființele învățaseră că fiecare suflare, fiecare gând și fiecare vis contează. Prin împărtășirea viselor ei, a reușit să creeze o lume de pace și prosperitate. Visele lor nu erau doar vise individuale, ci parte dintr-un mare vis comun, unul care aducea lumină și înțelepciune întregului univers. Elara a privit către cer și a continuat cu o voce blândă. Astăzi, când priviți către stele, amintiți-vă că fiecare stea strălucitoare este un vis împlinit al cuiva. Fiecare constelație este un simbol al prieteniei și unității. Noi toți suntem legați prin visele noastre, iar aceste legături ne fac mai puternici și mai înțelepți. Exploratorii au simțit cum cuvintele Elarei pătrund în sufletele lor, umplându-le cu pace și înțelegere. Știau că povestea nu era doar o poveste, ci o lecție valoroasă despre importanța viselor și a prieteniei. Cu o inimă plină de recunoștință, ei au închis ochii și s-au lăsat purtați de visele lor către Harmonia, planeta unde visele deveneau realitate. Pe măsură ce somnul adânc îi cuprindea, Elara a observat cum stelele străluceau mai puternic pe cer. Știa că povestea ei a reușit să atingă inimile ascultătorilor săi și să le ofere o odihnă bine meritată. În acea noapte, sub cerul înstelat al Elarei, visele se împleteau într-o țesătură minunată, conectând ființele din întreaga galaxie. Fiecare suflet adormit visa la o lume mai bună, una în care prietenia și unitatea domneau peste tot. Și astfel Elara continua să spună povești noapte de noapte, aducând pace și lumină în întunericul nopții. Fiecare poveste era o călătorie către vise împlinite, iar fiecare vis devenea o nouă stea pe cerul infinit al universului. Așa se încheie povestea noastră de astăzi. Închideți ochii, lăsați visele să vă poarte departe și amintiți-vă că fiecare dintre noi este o stea strălucitoare pe cer al acestui univers minunat. Noapte bună și vise plăcute. Gata, mă. N-am dat stop. Dau tot pe rec, nu?